E adevărat și noi toți, cu toții știm, că într-adevăr satul românesc este izvorul de cultură și putem spune civilizație. Și în special școlile, împreună cu biserica, formează și creează aceste valori. Și din satul nostru au pornit și preoți, și chiar dacă au matras și preoți. Și aș vrea să-l provoc pe părintele din Hoten, care este fiul satului, singurul prezent aici. Îl avem pe părintele, fiul al satului, părintele Ciceu, care din motive bine cunoscute n-a fost prezent aici. Și vreau să vă spună și eu câteva vorbe. Lăudă pe Iisus, bine v-am regăsit. De fapt, eu n-am plecat niciodată cu sufletul din satul meu natal, care m-a creat, m-a format și m-a făcut, probabil, cu siguranță ceea ce sunt astăzi. Iertați-mi emoțiile, pentru că eu vorbesc în fața unei mulțimi mici de oameni, de obicei, și n-am prea vorbit din facultate în fața unei elite aici aflată în primul și în următoarele rânduri. Foarte bine a citat Părintele Năneștean din Lucian Blaga, care spunea că satul s-a croșetat în jurul bisericii și al cimitirului, pentru că în biserică aflăm prezentul și viitorul pentru care suntem pe acest pământ, adică mântuirea noastră, și în jurul bisericii este cimitirul, adică trecutul nostru, pe care nu trebuie să-l uităm. Și aș vrea să vă rețin 2-3 minute să vă recit o poezie, al cărui autor nu l-am găsit nici pe domnul Google întrebându-l, dar este o poezie care provoacă melancolie, zic eu, pentru cei grizonați care suntem aici, și este în același timp și un sfat pentru tânăra generație, copiii care se află în sală. Poezia spune așa: Te caut, Iisuse, Tu știi și mă crezi, de când m-a dus nașa la Sfântul Botez. Te caut de atunci, te caut prin viață, de când eram prung la mama în brață. De atunci te știu că mama-mi cânta de Tine, Iisuse, și așa mă adormea. Te caut din leagă, Iisuse, Tu știi, că așa mi-a spus mama cu mulți copii, cu ochii albaștri senin ca și cerul, să caut prin viață, să aflu misterul vieții și al morții și a tot ce se poate, să aflu seninul și binele în toate. Te caut, Iisuse, de atunci de micuț, când mama de mână în bundă desculț, m-a dus pe la slujbe desculță și ea, cu rochia pe față, că așa o purta în zile de praznic, în rest o întorcea, că n-avea sărmana să-și cumpere alta, că noi eram 7 plus dânsa și tata, și moșul, și buna, cățelul, pisica, și până se împartă, ea n-avea nimica. Și tot era bine, zicea că-i sătulă, că are în suflet mâncare destulă. Îi țin minte vorba când mă ținea poală, că omul e mai bun când rânza e goală. Te caut, Iisuse, flămând și ostenit, prin rugă și posturi, te caut smerit. Te caut afară și în casă și în mine, și plâng și mă supăr când nu dau de Tine. Te caut prin codrii, la deal și la vale, și tare mă tulbur când nu-mi ieși în cale. Te caut prin toate, că așa mi-a zis mama, când m-a dus la școală de mână sărmana, că ești pretutindeni în munți și câmpii, în fructul ce leagă, în grâne și în vii, în oamenii lumii, în femei și copii, de aceea te caut în lungul și în latul, în tot ce există, în josul și în altul, din fund de adâncuri și până la stele, te caut, Iisuse, pe Tine prin ele. Te caut, Iisuse, Hristoase, prin muncă, la plug și la sapă, la fânul din luncă, că așa mi-a zis mama, țin minte, săraca, deși n-avea numai 3 clase, țăranca, cu fața trudită, cu palme umflate, cu mâini bătucite, călcâie grăpate, lovite, grăpate și prea însângerate, de plug și arături, de miriști și spini, că dacă ajung să trăiesc printre străini, să nu uit de două, de muncă și rugă, că toate ale lumii sunt puse pe fugă. Doar Tu ești statornic și netrecător, de aceea Te caut, că nu vreau să mor,
Că așa mi-a zis mama slăbuță la față, să nu mori copile, ia seama și învață, să-L cauți pe Domnul întreaga viață. Te caut, Iisuse, de atunci neîncetat, uitându-mă în toate pe unde am umblat și în toate văzându-ți am chipul așezat. În toate îți văd urma pe unde ai trecut și toate îmi spun că Tu le-ai făcut. Te caut, Iisuse, om și Dumnezeu, Făcătorul Lumii, Făcătorul meu. Și iar mă gândesc la ce mi-a zis mama, când cu ei audă și așa și năframa, își ridica capul din lanul de greu, cu secera în mână, cu junghiuri în brâu, cu trupul sărac scăldat în sudoare, cu fața prăzdată de vânturi și soare, cu blânda privire, cu dulcele-i glas, îmi zicea, băiete, să nu faci un pas, fără rugăciune, fără Dumnezeu, e porunca mamei, ține-o, dragul meu. Azi nu mai am mamă și dorul mă apasă de mama, de tata, de frat și de casă. Că din tot ce a fost nimic nu mai este și totul îmi pare o tristă poveste. Casă părintească nu mai am pe nimeni, ca să mă primească dorul să-mi aline. Când îndurerat mă întorc la tine. Iisuse Hristoase, cel fără început, primește-mă cu toate și tot ce am avut, cu mama, cu tata, cu surori și frați, cu cei ce mai suntem și cei răposați. Și mă rog, Iisuse, bunule, că poți, om și Dumnezeu, iartă-ne pe toți. Și de toată lumea, te rog, ține seama, mântuie-o, Iisuse, că așa o zis mama. Mulțumesc frumos! Mulțumim, Dorin, pentru cuvintele frumoase și pentru poezia deosebită.